Troleibuzele din Bălți au trecut printr-o schimbare destul de neobișnuită. Anunțurile stațiilor sunt acum făcute cu voci de copii. Inițiativa aparține administrației primăriei și ar avea ca scop de a crea o atmosferă mai plăcută în transportul public. Astăzi am decis să aflăm ce părere au bălțenii despre această idee. Ați auzit noile anunțuri de stații în troleibuze? Da, sigur. Cum vi se pare această schimbare? Ceva deosebit. Credeți că vocea copiilor face călătoria mai plăcută? Nu cred că e o schimbare radicală, dar în orice caz e ceva deosebit. Dimineața, când în troleibuz anunță o voce de copil, parcă îți ridică puțin dispoziția. Ce alte schimbări ar trebui să fie făcute ca troleibuzele din Bălți să fie mai eficiente? Să fie mai multe, că sunt puțini troleibuze, adică și deseori sunt încărcate și deseori nu ai cu și te duci, adică trebuie să stai să aștepți mai mult ca să fie troleibuz mai gol. Da, cred că am avut vreo 2 ori ocazia să ascult. Cum mi se pare această schimbare? Probabil că e binevenită, că orice lucru la un moment dat începe să ne plictisească și atunci, de ce nu? Orice schimbare e binevenită dacă nu strică, dar asta cu siguranță că nu strică. Credeți că vocea copiilor face călătoria mai plăcută? Mereu noi, cei maturi, am fost un pic mai sensibili la vocile copiilor și atunci mai ciulești un pic urechea și asculți. Și atunci când îți spune, hai, poate cedezi un loc acolo la cuiva mai în vârstă sau la o doamnă însărcinată, atunci probabil că suntem un pic mai receptivi atunci când ne vorbește un copil. Ce alte schimbări credeți că ar putea fi făcute pentru a face troleibuzele din Bălți mai plăcute și mai eficiente? Nu știu exact. Dacă să mă gândesc la o chestie mai creativă, ar fi poate împărțirea unor bilețele care conțin anumite citate, diferite citate, de exemplu, și atunci trecătorul, nu știu, ar citi ceva, iar face ziua mai frumoasă și mai ales dacă s-ar întâmpla asta dimineața. Orice copil am auzit. Ce părere aveți despre această schimbare? Cum să vă spun? Dintr-o parte e bine, dintr-o parte încă nu m-am deprins. Normal. Credeți că ar trebui să revenim la vocea clasică, mai serioasă? În troleibuz trebuie să fie glas clar, ca omul să înțeleagă unde merge, cum merge. Sunt unde glasul copilor, unde se aude bine, clar. Dar așa, normal. Ce alte îmbunătățiri ați dori să vedeți în transportul public din Bălți ca să-l facă mai eficient și mai plăcut? Mai eficient și mai plăcut? Eu vă spune, da, nu vreau să aud tot. Da, am auzit. Ce părere aveți despre această schimbare? Care nu știe, care sunt veniți așa de undeva din altă parte, din alte sate, le prinde bine, că știu unde se coboare. Dar nu știu dacă e corect acolo ceva dimineață, chiar o femeie spune că nu corect au anunțat fetița și... Dar eu nu știu, cândva, da, eu știu că era cumva altfel din numere la oprire, dar ceva o schimbare este, că eu singuric m-am mirat. Credeți că vocea copiilor face călătoria mai plăcută? Pentru tineret, da, pentru vârstnici, nu știu, parcă le pare că le influențează la nervi sau cum. Credeți că ar trebui să revenim la vocea precedentă, mai serioasă? Da, îmi pare că da. Ce alte schimbări ați dori să vedeți în transportul public ca să facă mai eficient și mai plăcut? Și schimbări aș vrea? E ca, de exemplu, eu în toată ziua vin și eu nu înțeleg de ce nu se rezolvă întrebarea. Atâta lume merge la spital, la policlinică, elevi la școli profesionale și noi stăm și așteptăm atâta de mult troleibusul 2. La ora asta e ca 7 și câteva minute, când noi venim din sat, 3 merge și înainte, și din urmă la altul, și la mijloc. Dar 2 foarte rar merge și aș dori ca să fie mai des circule. Încolo tare multă lume merge, dar așa de rar merg. Asta e părerea mea. Acestea erau opiniile bălțenilor. Iar pentru a vă exprima părerea dumneavoastră, accesați comentariile. Și nu uitați să vă abonați pe canalul nostru pe YouTube, pe rețelele noastre de socializare și să citiți știrile pe site-ul nostru isb.md.